și voi, oamenii pe sârmă. Aceasta nu este o piesă de teatru, nu este o comedie, nu trebuie să râdeți, ci să reflectați. Oamenii pe sârmă e un manifest al realității. You can depend on certainty. Cine se crede, oamenii, că pot face alegeri de unii singuri, după propria voință, că pot alege între bine și rău după cum îi taie capul? Privește-l ai cum se chinuie să aleagă din coșul acela. Știu ei ce știu, dar nu le facem noi un bine? Nu e mai bun tot ce e mai frumos, mai arătos, mai bun la gust sau... Nu, mă rog. Că de când folosesc aceste produse, pielea mea s-a schimbat radical. Ce știu ei oamenii ce înseamnă să stai 24 de ore în laborator, să le faci legume rezistente, să se coacă mai repede, să aibă mai multe proteine, vitamine și câte și mai câte? Le-am tot spus. În fiecare seară apar la TV. Consumați, cumpărați, nu veți regreta. Deși trebuie să recunosc micile retușuri, coloranți, aditivi. Dar cum vreți să arătați bine fără puțin machiaj? Haideți, veniți, cumpărați fructe proaspete. Azi dimineață, culese. Hei, moșule, a trecut vremea grădiniritului. Am muncit cu sapa în laborator, domnilor. Domnule, eu mereu am dus o viață cinstită. Ce am folosit, am popularizat la rândul meu. Spun și eu cu apuc. Ia și tu, mai mare, mai bun, mai frumos, mai ambalat. Și sănătate. Arată bine fructele astea. Hai, luați-le, cultivați-le. Cultivați-vă să știți ce înseamnă modificare genetică. Nu tu insecte, nu tu plante mici, firave. Doamnă, de ce zâmbiți? Sunteți de-a noastră? Doar nu aveți fermă acasă. Dar nu cultivați în fața blocului ce puneți în salată. Ambalajul, domnilor, ambalajul face totul. Nu mai cresc copii sănătoși? Dar ce are de-a face sănătatea cu frumos? Chiar așa.